S-a grăbit să vină. Bună dimineața, o nouă zi. Plecăm iară la o nouă tură. Mașinile nu sunt spălate de duminică. Culori multicolore. Pare multe, că sunt numai vreo 4. Dar sunt multe. Uite-te și în dreapta, verdele ăla la braț. Acolo, la casa aia, ha? O să vedem. Ce culori. Da, în Anglia nu vezi așa ceva. Acolo sus e cetatea. Iar în Anglia ce să vezi de asta? E o culoare aici. Dar gândește-te aia din Orientul Mijlociu. Da, e aceau. N-au nimic. N-au nimic. Ai frumos. Iau pământ. Ia. Ei, și acum la vale. De cu sunetele de rigoare. Adică, să încep să... să simt toate denivelările. Da. Păi dacă... Eu n-am de ce să mă țin, tu te ții de volan, ți-am mai spus. Te ții de cameră. Ia uite ce fain e în stânga. Culori de culori. Stânga e riscantră. O să vede cineva. O să pice în curând. Nu te supăra la câtă straga, straga. La câte furi de pui? Păi află. Nu e ușor să fii copilot? Nu, copilot merge, dar îți trebuie să și filmezi. Fără să ai... De ce să te ții? De ce să te ții decât de... ceva care se bălângă de tot timpul. Haide-i drumul ăsta. Uite că te ajungem în Poiana. Da. Asta e Poiana, omul, sau cum îi zice. Să vedem imediat. Uite, fii atent ce interesant sunt căpițele în pop. Deschide poarta ca să urcăm și mai în sus. Acolo sunt niște cai. Ia uitați.
Uite, câinii. Câini ciobănești. Ai, splendid. Băi, e frumos și la... și care... După aia trebuie să închid aici, ca să nu iasă caii. Hai, tăi. Hai, tăi. Uitați ce, ce frumos e. Zi superbă. Și încă mai avem de urcat. Ajungem în Poiană, omul. Dar ne-am oprit să facem niște poze. Extraordinar aici. Extraordinar. Și mai zice lumea că România nu e frumoasă. Ce frumos sunt. Și ăștia sunt mesteceni bătrâni. Da. Drepți. Înalți. Frumos. Avem păduri frumoase. De pas, de vis. S-o tăiat în partea asta. Da, da. Mai de ăla, ce interesant arată. Ceata aia, vezi? Da. Credeau că strugurii zdrobesc, da? Și ele bine. Iar am primesc noi de fapt de ce am ieșit la, da, da, în natură. Ca să putem să mâncăm. Să mâncăm, să nu avem. Ce să mă... să vezi ce... tavan și alte chestii. S-a grăbit să vină. Să vedem cât e de adânc. Creci. Vor veni vacile la off-road. Vor veni vacile.
Ce tare este pe aici sus pe munte. Ia uitați ce frumos. Roșu, verde. Iară faci poze. Mergem în jos. Coborăm în jos acum. Am fost, am mâncat. Mergem, că mai trebuie să mergem și la lucru. De după masă. Vacile off-road. Uite, cu Duster-ul. Cine zice că nu merge Duster-ul? Merge și Duster-ul. Și vacile de off-road. Ce fac în pădure? Ce au de mâncat aici? N-au nimica. Nu știu. Școala din Târsa. Da, dați vacanță acum. Am ajuns la Târsa, dar nu o să coborâm pe asfalt. Probabil o să coborâm pe aici, pe undeva pe jos. Dane, pe unde coborâm? Stai să vezi, aici e mea în stânga parc. Coborâm tot pe unde am urcat. Da? De fapt, ne întâlnim tot cu ieșind la poștură. Aici e foarte frumos. Târsa e la... Uite, fii atent, noi pe acolo am 1000 de metri înălțime. Noi acolo am urcat de la Ludești, drumul ca să vedem depărtare, vezi? Acolo, pe versant. De pe acolo am urcat. Ăsta e de aici, e din Costești. Vezi că mai este unul mai aproape. Da. Și cum de pe creastă de acolo, se vede, uite, puneți brazul aia pe creastă și cum ajungi la până pe Gudeanu imediat. Ușor. A, e duminică acolo. Acolo a fost duminică, da. Da. No. Hai să coborăm. Pe drum la întoarcere ne-am oprit un pic să căutăm și niște ciuperci. Ia uitați, am părâu. Știi că nu e frumos în România. Sunt ciuperci comestibile? Nu sunt comestibile. Nu sunt comestibile, ia. Dar nu știu dacă sunt. Oare sunt comestibile sau nu? Miroase fain ca pleurotus. Comestibile, o e razna, vorbesc singur după. Da, încep să te râzi. Știi? Nu, nu uite, e la meral. Nu, nu, nu. Ia uite, oi. Plin de oi. Dacă n-are vreo 3000 de oi, stăm două ceasuri. Pa, ne vedem data viitoare, că noi am coborât de pe munte. Uite oile, le frică de mașină.